Tot timpul la... Bă, fraților! Uite, mânca vartata, ce sapă, ce groapă face El Jacos. Mă, dacul ăsta mic să moară bip. De semnal săracul are, că se aude cum bipă, dar mă mâncați ăștia. Să vadă lumea. Cred că a găsit un tank. Salut, băieții! Și pe fratele meu acolo, fratele meu e calm, n-are treabă, fratele meu e ok. Fratele meu găsește monezi. Frate, cu sapă groapa, de care ai zis tu? Păi aia, ți-am zis că, mi-ai zis că nu-i nimic. Nu e, mă, nimica. Taci, mă, că e. Decât Băi, ascuțite, fier, cât o făceam? să nu fie fierul al lui Ilie, să vină de acolo până aici, you know? Hai să mă duc sabia, găsim, Radu. Da. Am dus în eroare. Calar tata de obiect. L-ai găsit, mă? Nu. V-am prins pe cameră. Florine, zâmbește și tu. Nu mă las până nu scot ce-o fie aici. Așa, Eli. Dă-i împreună. Nu știu, bă, niciodată. Glumă, râs, dar... Nu mă pot lăsa, mă, niciodată. Asta zic și eu. Nu știi, bă, niciodată. Nu să găsești o comoară la 5 cm. Mai rar. Adevărat. Pe bun. Mai ales pe pașcer. Hai că dacă era pe ăla, da. Da. Acolo spui că o iei și o scoți afară de fiecare an. Te-ai dus la 60 de centimetri, 50 de centimetri. Cam 50. Și la adâncimea ideală. Pentru un vas. Pentru un vas, exact. Dacă ai băgat... Tot îți dă? Wow. Mă rog, groapa asta. Aici e mai mult timp de socializare. Nu l-auzi, nu? Nu. Băi, adânc, mă, să moară măsă dacă mă. Dar cât bate adâncimea? Florine, dacă ai vreo... Dacă am monedă, Doamne ferește, o... monedă așa de timp, Dacă ai un vas, și bate bate pe... vin mare sau orice, un obiect mai mare, bate. Nu știi ce poate să fie, poate să fie nimic. Că la mine până la 40 de centimetri bate, știi, de înălțime. Da. 40? Da. E destul de adânc, 40. Mă duc să scot și eu ăsta cea mai. Cred că am cartuși de militari. Ai buton. Ok. Da. Buton de militari. Dar e doar o parte din el. Nu, e buton de militari. Hai stai și pe tine, cam. Nu pot să-mi ridic țițele, vreau să... Hai aici mai este, degeaba. Buton.